Mari tensiuni la Casa Albă, l-am văzut ieri pe Donald Trump, strigând ars, cars, strigând, vai de mine, ucrainenii au atacat cu drone reședința criminalului de război de la Kremlin, al lui Putin. Nu-i bine să faci așa ceva, Zelenski. Eu, deocamdată, din câte am mers așa pe surse și până acum n-am găsit nicio dovadă că, casa lui Vladimir Putin ar fi fost atacată cu 92 de drone, așa cum susține dictatorul de la Kremlin și întreaga sa camarilă. În schimb, ceea ce este foarte, foarte de neacceptat, ceea ce este extrem de grav pentru Statele Unite ale Americii, Trump a început să-și bea cafeluța la telefon cu Putin. În fiecare dimineață ei doi conversează, sunt prieteni buni. Chiar ieri am spus lucrul ăsta Trump, că a discutat dimineața cu Putin, care era foarte nervos că i-a fost atacată reședința și că îl crede pe Putin. De câte ori și-a luat țeapă Trump până acum cu Putin. Deci nu mi-ajung degetele de la aceste două mânuțe. Își mai ia încă o dată? Eu cred că Trump este conștient că Putin îl minte. De fapt, Trump face parte din jocul lui Putin de dezinformare al Kremlinului. Aici a ajuns Statele Unite ale Americii. Au ajuns în acest moment de răscruce în care ar fi trebuit să pună umărul la lumea liberă. Asta în timp ce China face exerciții militare în jurul Taiwanului. Vom vedea așa despre ce e vorba, ce urmăresc chinezii. Donald Krasnov Trump este un președinte nu doar slab, ci și un președinte marionet al Rusiei. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelenski, despre discuțiile de pace, spune că Ucraina nu poate pur și simplu să renunțe la teritoriile sale, cu siguranță. Trump a reacționat la presupusul atac asupra reședinței lui Putin. Vedem ce tâmpenii spune. Își ia totuși o mică rezervă, spunând că nu știe încă sigur, cu toate că serviciile americane cu siguranță știu adevărul, dacă a fost atacată casa lui Putin sau nu. Zelenski, despre presupusul atac asupra reședinței lui Putin, spune că Rusia caută motive pentru a ataca clădiri guvernamentale din Kiev și, bineînțeles, pentru a spune nu păcii. Ursa Mare este vorba despre o navă rusească care transporta 2 submarine nucleare rusești care erau destinate pentru Coreea de Nord și acestea având reactoare nucleare. Noi detalii despre scufundarea acestei nave rusești pe care vi le prezint în materialul de astăzi. De asemenea, China practică blocada Taiwanului în cadrul exercițiilor militare Just Mission 2025 sau Just Mission 2025. Zelenski, despre discuțiile de pace, Ucraina nu poate pur și simplu să renunțe la teritoriile sale pentru că, Constituția, pentru că, referendum, pentru că este vorba despre majoritatea din Rada Supremă, din Parlamentul ucrainean, care nu ar accepta așa ceva. Președintele Zelenski a declarat că Ucraina nu poate pur și simplu să renunțe la teritoriile sale ca parte a unei soluționări pașnice a războiului cu Rusia, deoarece acest lucru contrazice, așa cum spuneam, legislația ucraineană, poziția societății și situația reală de pe teren. Adică rușii nu prea se descurcă așa de bine în acea zonă fortificată ucraineană. Potrivit lui Zelenski, problema teritorială este cea mai dificilă în negocierile pentru încheierea războiului și rămâne singurul punct în care pozițiile Ucrainei și Rusiei diverg semnificativ. Nu ne putem pur și simplu retrage de pe teritoriile noastre, bineînțeles. Acest lucru este în afara legii noastre, nu este doar o chestiune de lege, oameni locuiesc acolo, armata noastră este acolo. Zelenski a menționat că aproximativ 300.000 de oameni locuiesc în aceste teritorii, mulți dintre ei având de suferit din cauza luptelor. El a afirmat că sute de oameni au fost răniți și 10 au fost uciși, astfel încât problema teritorială nu poate fi considerată formal sau pur politic.
De asemenea, el a confirmat că planul de pace în 20 de puncte a fost convenit în proporție de aproximativ 90%, doar 2 puncte rămân nerezolvate, principalul fiind problema teritorială. Când am spus 90%, este adevărat, există o singură problemă principală în care avem opinii diferite, teritoriul. Și aceste dezacorduri nu sunt cu americanii, ci cu rușii. El a adăugat că Statele Unite înțeleg pozițiile părților și încearcă să găsească soluții de compromis. Potrivit lui Zelenski, Ucraina a luat măsuri în ultima lună pentru a avansa procesul de pace. Comentând posibilitatea unui referendum teritorial, Zelenski a declarat că o astfel de mișcare nu ar da un rezultat pozitiv și nu ar fi susținută de societatea ucraineană. Foarte corect. Trump a reacționat la presupusul atac asupra reședinței lui Putin. Ascultați-l aici cât este de șarlatan, cât este de alunecos în declarații. Donald Trump a declarat că nu știe nimic despre presupusul atac al Ucrainei asupra reședinței președintelui rus Vladimir Putin, dar va analiza circumstanțele. Înainte de asta a spus că a discutat cu Putin, dar hai să citim știrea pentru că este foarte interesantă. În timpul conferinței de presă cu premierul israelian Benjamin Netanyahu, Donald Trump a spus, tocmai am auzit despre asta, dar nu știu nimic despre asta, ar fi foarte jignitor. Dar apoi a adăugat că Putin l-a informat despre presupusul atac în timpul unei convorbiri telefonice de luni. Nu știu dacă vă dați seama cât este de grav faptul că președintele american discută zilnic, ore în șir, cu un criminal de război care sapă la temelia lumii libere. Întrebat dacă a primit dovezi ale atacului de la agențiile de informații americane, întrebare foarte bună și pertinentă, el a adăugat că acest lucru este în curs de investigare. Pe bune? Atacul s-ar putea să nu fi avut loc, așa cum spune Trump. Putin mi-a spus că a avut loc, a spus Trump. Deci Trump, cumva, alunecos, spune că a discutat cu Putin, îl cam crede pe Putin, dar nu știe dacă a avut loc atacul sau nu. Deci participă la această dezinformație rusească. Zelenski, despre presupusul atac asupra reședinței lui Putin, spune că Rusia caută motive pentru a ataca clădiri guvernamentale din Kiev. Zelenski a declarat că rușii sunt nemulțumiți de succesul întâlnirii dintre partea ucraineană și cea americană din Statele Unite și inventează pretexte pentru a ataca clădiri guvernamentale din Kiev. O altă minciună din partea Federației Ruse este clar că am avut o întâlnire cu Trump ieri și este clar că pentru ruși, dacă nu avem o dispută cu America și facem progrese, atunci pentru ei este un eșec. Nu vor să pună capăt acestui război, pot pune capăt războiului doar punând presiune pe ei. Căutau, sunt sigur de asta, motive pentru a nu merge mai departe în procesul de pace, negocieri. Acum, cu această declarație că o anumită reședință a fost atacată, sunt sigur că ei pur și simplu pregătesc terenul pentru atacuri asupra capitalei ucrainene și, cel mai probabil, asupra clădirilor guvernamentale. Zelenski a reamintit că Rusia atacase deja clădirea cabinetului de miniștri cu rachete în septembrie. Prin urmare, toată lumea trebuie să fie vigilentă acum, absolut toată lumea. Un atac ar putea lovi capitala, mai ales că această persoană, dacă o puteți numi măcar persoană, a spus că va selecta ținte adecvate, ceea ce înseamnă că reprezintă o amenințare. A spus el, adăugând că președintele Trump, echipa sa și europenii trebuie să intensifice eforturile și să facă treabă corespunzătoare cu oamenii despre care chiar ieri se spunea că sunt disperați să pună capăt războiului. Iată o navă rusească, Ursa Mare, care transporta către Coreea de Nord reactoare nucleare, a fost scufundată se pare de către ucraineni. Vedem detalii oferite de către cei de la Militarnăi. O anchetă spaniolă a concluzionat că nava de marfă rusească Ursa Major, care s-a scufundat în largul coastei Cartaginei, care s-a scufundat în largul coastei Cartaginei în decembrie 2024, transporta
o marfă strategică secretă. Anchetatorii au descoperit că nava transporta 2 corpuri de reactoare nucleare VM4SG destinate Coreei de Nord, potrivit ziarului spaniol La Verdad. Nava făcea parte din așa numita flotă fantomă a Rusiei și călătorea pe un traseu neobișnuit de la Sankt Petersburg la Vladivostok via Marea Neagră. Deși capitanul a declarat oficial că încărcătura era formată din containere goale, macarale portoare și echipamente auxiliare, supravegherea aeriană a identificat ulterior containere grele nedeclarate la pupa navei. Autoritățile spaniole au înregistrat o schimbare bruscă de curs și pierderea propulsiei pe 22 decembrie, urmată de un semnal de primejdie, un SOS, pe 23 decembrie, transmis de la 60 de mile marine în largul coastei Cartagenei. O inspecție a avariilor a relevat o gaură în cocă cu metal deformat spre interior, indicând un impact extern și nu o explozie internă. Dimensiunea breșei nu se potrivea cu cea a unei torpile convenționale, dar era compatibilă cu lovitura unei torpile care probabil a fost o dronă Sea Baby sau Mamai, ucraineană, care a perforat blindajul cu un focos mic. Autoritățile spaniole nu exclud posibilitatea ca interferența să fie avut ca scop perturbarea unei livrări secrete de tehnologie nucleară către regimul criminal dictatorial al lui Kim Jong-un. Și vedem aici harta cu traseul navei rusești înainte de scufundare. Situația a escaladat după apariția navei de debarcare rusești Ivan Green, care a cerut ca navele spaniole să se retragă din zona accidentului, din marea lor, din Marea Mediterană. În urma utilizării rachetelor de semnalizare și a măsurilor de război electronic, Ursa Major a dispărut de la suprafață și s-a scufundat, Doamne ajută, la o adâncime de aproximativ 2500 de metri. Da, seismografele au înregistrat vibrații compatibile cu o detonare explozivă subacvatică de mică putere în momentul în care nava s-a scufundat. Ulterior, la fața locului a sosit o navă oceanografică rusească Yantar, despre care analiștii cred că ar fi putut efectua o operațiune de distrugere sau ascundere a rămășițelor încărcăturii secrete. Nu știu ce naiba caută aceste nave rusești în Marea Mediterană și de ce. Eu înțeleg că sunt ape teritoriale, în ape internaționale, dar totuși, având în vedere războiul acesta cu Rusia, declarat de ruși pe față cu Europa, asta este o mare în care Franța, Spania, Italia ar putea să facă o blocadă asupra navelor rusești. Și chiar acest lucru ar trebui făcut. Pentru că, iată, China practică deja blocada Taiwanului în cadrul exercițiilor militare Just Mission 2025. Probabil misiunea justă. Și vedem aici, în această imagine, portavionul chinez Liaoning, în timpul unor exerciții în apropierea Taiwanului în decembrie 2025. Da? Comandamentul Teatrului de Operațiuni Estic al Armatei Populare de Eliberare a Chinei a lansat exercițiile militare Just Mission 2025 în jurul Taiwanului, a declarat purtător de cuvânt al comandamentului Shi. Exercițiile implică elemente navale, aeriene, rachete și război electronic și se desfășoară ca operațiune comună multirol, potrivit radiodifuziunii chineze internaționale. Instituțiile media, inclusiv Bloomberg, au publicat hărți ale zonelor restricționate din jurul Taiwanului pe baza datelor NOTAM. Aceste hărți arată o schimbare în abordarea Chinei de la demonstrații izolate de forță în 2022 la o acoperire operațională strictă a insulei în 2025. Beijingul în 2022 a folosit activitatea militară în principal pentru a transmite un mesaj politic în urma vizitei în Taiwan a președintei Camerei Reprezentanților de atunci, Nancy Pelosi. În 2024, în timpul seriei de exerciții Joint Sword, China a exersat operațiuni coordonate care au implicat forțe navale, aeriene și rachete. Faza actuală a misiunii Just 2025 pare
a fi o repetiție pentru o operațiune standard de control asupra spațiului maritim și aerian în jurul Taiwanului. În această imagine vedeți zonele închise în jurul Taiwanului în decembrie 2025, da? Și se văd cum au reușit chinezii să încercuiască în acest exercițiu militar deocamdată, dar ei se pregătesc pentru invazia Taiwanului, se pregătesc în timp ce Statele Unite ale Americii cu președintele Krasnov joacă precum îi cântă rusul. Mai degrabă decât o debarcare amfibie tradițională, aceasta reprezintă o blocadă multidomeniu care combină elementele maritime, aeriene, electronice și de rachete ca parte a unei strategii A2AD. Schimbarea cheie este normalizarea. Ceea ce a fost perceput ca o criză în 2022 este prezentată acum ca o activitate militară de rutină. Trecem la ziua 1406 a războiului din Ucraina. Și în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1220 de militari, 5 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 19 piese de artilerie, un lansator de rachete și vedem că cifra pierderilor totale rusești de la începutul invaziei a depășit 1.206.000 de militari. Se apropie spre 1.207.000 de militari. O cifră foarte mare. Ucrainenii au reușit să doboare și 400 de drone rusești în ultimele 24 de ore. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă s-au actualizat pentru 29 decembrie. Din păcate sunt doar pe data de 28. V-am prezentat hărțile de ieri, așa că nu o să mai prezint și astăzi aceleași lucruri. Și acum mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 29 decembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Kremlinul a acuzat Ucraina că a efectuat un atac cu drone cu rază lungă de acțiune asupra reședinței președintelui Vladimir Putin din regiunea Novgorod pe 29 decembrie. Circumstanțele acestui presupus atac nu corespund tiparului dovezilor observate atunci când forțele ucrainene efectuează atacuri în Rusia. Deci, foarte posibil este o minciună, o dezinformare rusească, la care Trump a pus așa pe jumătate botul. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a respins presupusul atac asupra reședinței lui Putin din regiunea Novgorod și a avertizat că Rusia va folosi această afirmație pentru a justifica atacuri împotriva orașului Kiev și a clădirilor guvernamentale ucrainene. Asta și posibil ca să întrerupă negocierile de pace. Kremlinul ar putea intenționa să folosească această presupusă lovitură pentru a justifica respingerea oricăror propuneri de pace care vor rezulta din recentele discuții bilaterale SUA-Ucraina și multilaterale SUA-Ucraina-Europa. Președintele Putin și comandanții militari ruși de rang înalt au organizat o altă întâlnire pentru a accentua detaliile tehnice și a crea falsa impresie că liniile frontului din Ucraina sunt în pragul colapsului, o altă minciună și dezinformație rusească. Bloggerii militari ruși, ultranaționaliști, pro-război, recunosc public că afirmațiile comandamentului militar rus sunt exagerate, deci minciuni. Deci rușii lor recunosc că autoritățile militare ruse și autoritățile ruse mint. Forțele ruse continuă să comită crime de război în direcția Huliaiopole și Pokrovsk. Câteva zeci de baloane din Belarus care au venit pe calea aerului din Belarus au intrat ilegal în spațiul aerian polonez, iar aeronavele poloneze au interceptat o aeronavă de recunoaștere rusească în apropierea frontierei internaționale în noaptea de 24 spre 25 decembrie. Vedem faza 0 a operațiunii rusești în Europa. Este o hartă din data de 9 septembrie până în 29 decembrie. Vedem aici tot felul de incidente pe care rușii le-au creat. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Siversk,
Oleksandrivka și Huliaiopole, iar forțele rusești au avansat în vestul regiunii Zaporojie, în zona tactică Dobropilea și în apropiere de Pokrovsk. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 29 decembrie cu axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Vovchansk, Lugansk, Borova-Lăman, Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Drujivka, Dobropilea, Pokrovsk, Dniepropetrovsk și axa sudică estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!